Este carnea de rață bună pentru consum? Nimic nu este bun sau rău în sine, ci contează cantitatea, calitatea, frecvența și contextul. Sunt Cezar, un cardiolog nonconformist, pasionat de prevenție și te ajut să înțelegi cât de importantă este alimentația diversificată. Iar în acest video îți voi prezenta câteva dintre beneficiile, dar și dezavantajele consumului cărnii de rață. Rața este pe locul 3 în topul consumului cărnii de pasăre la nivel mondial, după cea de pui și de curcan. Modul în care au crescut și s-au hrănit păsările, dacă sunt sălbatice, de curte sau de crescătorie, determină calitatea cărnii. Rațele sunt păsări acvatice, omnivore. Consumă atât hrană vegetală, precum alge, mușchi, iarbă sau cereale, dar și crustacee, pești, amfibieni, insecte sau larve. Rațele de crescătorie sunt în general hrănite doar cu cereale și uneori li se mai adaugă în alimentație făină de pește sau alte suplimente. Atunci când rațele de crescătorie sunt suprahrănite pentru a se obține diverse specialități precum foaie gras, le este afectată digestia, ceea ce scade valoarea nutrițională a cărnii. Carnea de rață este o sursă bună de proteine, vitamine și minerale. Este bogată în triptofan, un aminoacid esențial ce nu poate fi sintetizat de către organism și trebuie adus prin dietă. Triptofanul este precursor al serotoninei, hormonul care scade depresia și anxietatea, al melatoninei, care ne ajută să avem un somn odihnitor, și al niacinei, vitamina B3, importantă pentru producerea de energie. De asemenea, este și o sursă bună de fier, necesar formării hemoglobinei, proteina ce transportă oxigenul în sânge, dar și de seleniu, important pentru buna funcționare a tiroidei și a sistemului imunitar. Mai conține cantități mici de vitamina B12, acid folic și magneziu. Dacă de pe pieptul de rață se îndepărtează pielea, atunci are un conținut de grăsimi mai mic decât pieptul de pui, dar eu vă recomand să-l consumați cu grăsime, deoarece sunt grăsimi sănătoase. Iată un aspect interesant. Datorită faptului că rațele, fiind păsări acvatice, sunt expuse la temperaturi mai scăzute, punctul de topire al grăsimii de rață este de doar 14 grade Celsius, mult mai mic decât grăsimea de vită, porc sau de pui, ceea ce o face mai fluidă în interiorul organismului și mai ușor de metabolizat. Același lucru se întâmplă și cu grăsimea de somon, pentru că somonul trăiește în ape reci, grăsimea lui este mai fluidă. Dacă te-am convins că rața își poate găsi loc în alimentația ta, am pus mai jos în descriere câteva linkuri cu rețete delicioase care să te inspire, pentru că mai nou sunt pasionat și de bucătărie. Dacă îți plac și consideri utile aceste materiale realizate și cu sprijinul lui Cosmin, videograful talentat de la Coolgraphy, arată-ți recunoștința printr-un like și transmite lumina cunoașterii mai departe printr-un share. Și îți mulțumesc pentru că susții astfel acest proiect educațional. Acum, haideți să vedem și câteva dezavantaje ale cărnii de rață. În funcție de sursă, carnea de rață poate avea și câteva minusuri. Rațele sălbatice care trăiesc în zone poluate pot avea o cantitate mai mare de toxine, iar gătitul insuficient poate cauza contaminarea cu salmonella, campylobacter sau toxoplasmoză. De asemenea, rațele crescute în ferme intensive pot avea hormon de creștere sau antibiotice și, din cauza că nu fac mișcare și consumă preponderent doar hrană vegetală produsă pe scară industrială din soluri secătuite de nutrienți, carnea nu este atât de densă nutritiv. Astfel, consider că cea mai bună sursă sunt rațele crescute la curte, care au acces și la libertate. Când rața consumă insecte sau larve care la rândul lor au avut o hrană sălbatică dintr-un sol bogat în nutrienți, carnea este mai densă nutritiv. De aceea te încurajez să cumperi hrană cât mai mult posibil de la microferme care au respect pentru mediu, animale și plante. Sunt Cezar, un cardiolog nonconformist, adeptul unei alimentații omnivore echilibrate și te ajut să-ți iei sănătatea în propriile mâini. Îți mulțumesc pentru atenție și ne revedem în următorul video.